Pe tine ce te face fericit? O carte scrisă de Alec Blenche, ilustrațiile realizate de Doina Accenti. Pe tine ce te face fericit? Îl întrebă Maria pe greierașul care stătea liniștit pe un fir de iarbă. Pe mine? Este simplu. Sunt fericit să cânt Sinfonia Nopții, răspunse el și țopăi mai departe în iarbă. Dar pe tine, ce te face fericită? O întrebă Maria pe rățușca veselă care se îndrepta agale spre lac. Pe mine? Este ușor. Sunt fericită să mă plimb și să mă bălăcesc în apă toată ziua, răspunse rățușca și se cufundă în lacul din fața ei. Și pe tine ce te face fericită? O întrebă fetița pe pisicuța care stătea tolănită la umbră mângâind-o pe spate. Nimic nu mă face mai fericită decât să fiu mângâiată și să torc, răspunse pisicuța și se întoarse cu burtica în sus. Dar pe tine? Întrebă Maria pe cățelul care dădea din coadă lângă ea. Eu sunt fericit atunci când latru și alerg de colo-colo, răspunse câinele și o luă la fugă. Și pe tine, ce te face fericit? Îl întrebă Maria și pe păianjenul care țesea de zor la pânza lui fină. Pe mine? Păi ceea ce fac eu acum. Sunt cel mai fericit să îmi țes pânza și să fac cele mai frumoase modele, răspunse păianjenul și țesu mai departe la pânza lui. Maria privi îngândurată împrejur, apoi se apropie de florile frumoase din fața ei. Dar pe voi, ce vă face fericite? Eu sunt fericită să privesc în fiecare zi cerul mare și albastru, răspunse cea mai mică dintre ele. Maria tresări de parcă îi venise cea mai fantastică idee. Se grăbi apoi să își ia pensulele și foile de desen și începu să picteze cu bucurie. De îndată ce termină, intră în casă și se duse direct la mami, care lucra, ca de obicei, la biroul ei. Mami, tu poți să cânți Sinfonia Nopții? O întrebă Maria dintr-o dată. Nu cred, răspunse mama uimită. Dar poți să plutești pe apă și să te bălăcești toată ziua? Continuă Maria cu întrebările. Toată ziua? Nu sunt sigură, răspunse mami la fel de uimită. Păi, atunci, cred că nici nu poți să latri, ori să torci, sau să țeși o pânză de paianjen, continuă Maria. Probabil că nu, răspunse mami curioasă. Atunci, uite, ți-am făcut o pictură cu cerul albastru pe care o poți agăța aici pe perete ca să o ai toată ziua cât lucrezi și astfel să fii fericită, spuse Maria și zâmbi din nou. Mami o privi cu multă dragoste, luă pictura și o strânse la piept. Apoi îngenunche și o îmbrățișă pe Maria. Dacă te întreb ce mă face fericită, să știi că tu mă faci cea mai fericită din lume, îi spuse mami Mariei foarte emoționată. De fiecare dată când văd fățuca asta frumoasă și zâmbetul tău, sunt fericită. Maria zâmbi din nou, apoi luă pictura și o așeză pe birou. Uite, acum poți fi fericită și când nu mă vezi pe mine, pentru că, oriunde ai fi, poți privi cerul mare și albastru, chiar și atunci când lucrezi toată ziua la birou.